Pentru numele Tău Te-am așteptat, Doamne, așteptat-a sufletul meu spre cuvântul Tău. Nădăjduit-a sufletul meu în Domnul. Astăzi este ziua prăznuirii și dimineața-n cea duhovnicească a toată Dobrogea, că moaștele sfinților mucenici, Epictet și Astion, ca un soare duhovnicesc și bine în miresmat au răsărit tuturor. Luminează-te întreagă adunare a bisericii și saltă, că ni s-au dat nouă mijlocitori tari înaintea scaunului celui prea înalt. Din straja dimineții până noapte, din straja dimineții, să nădăjduiască Israel în Domnul. Pe picte cel prea înțelevenit să lăudăm, că acesta din tinerețe bine plăcând lui Hristos, cu darul facerii de minun s-a împodobit, pe bolnav tămăduind, demonii gonind și tuturor blând povățuitor fiind. Pentru aceasta și darul preoției a primit de la Hristos Dumnezeu, iar acum mijlocește pentru sufletele noastre. Domnul este mila și multă mântuire la El și El va izbăvi pe Israel din toate fără de legile Lui. Frumusețea chipului și agerimea cugetului tău nu ai voit a le pune în slujba celor pământești, prea fericite Astioane, că neamul cel ales și bogăția tatălui tău, dreptul scăciune socotindu-le. Ca un cer preasprinte n-ai alergat spre izvoarele, cele pururea curgătoare ale învățăturii lui Hristos, pe care și sorbindu-le din buzele preotului Epictet, îndată te-ai aprins de dragostea cea dumnezeiască și fără tăgadă numele lui Hristos te-ai botezat, pe care roagă-l pentru sufletele noastre. Lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L pe El toate popoarele. Mai degrabă ați lăsat să vi se desprindă carnea de pe oase, decât să se desprindă mintea voastră de la cele înalte, mult pătimitorilor, că nici cârligile de fier cu care vi s-au scrijelit coastele, nici loviturile de piatră care v-au zdrobit fața, nici cazanele de smoală, nici măcar sabia nu a putut să vă despartă pe voi de cel iubit. Că s-a întărit mila Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în veac. Astăzi Dobrogea ca o mireasă iese într-o întâmpinare a mirelui ceresc, împodobită nu în aur și nici în mătăsuri scumpe, ci în sângiuirile mucenicilor și în lacrimile cuvioșilor,
Bucură-te, fiică prealasă a patriei românești, că a poftit împăratul cel ceresc frumusețe.